Gata, dă-mi! Dai drumul, poți să începi burnout-ul? Hai Cristi, repede. Haideți, vă rugăm să mărim puțin ritmul, că se apropie iar norii ăștia. Ne tot amenință. Haide, dă-mi! Haideți, stați toți. Nu, mare atenție la poartă! Atenție la poartă, dă-mi! Un 860 pentru... Da, deci mai departe în finală va merge sub